noi distanțe parcurse și noi punți construite peste frontiere. De această dată spre o țară care, la fel ca Moldova, are statut de vecin al Uniunii Europene. Este vorba de Israel. Recent, la Tel Aviv, misiunea noastră diplomatică a lansat o expoziție cu genericul Din Moldova cu drag, ce întrunește lucrările pictorilor moldoveni Antonina și Vitalie Grișciuc. Imagini ale orașului vechi Chișinău, ale satelor moldovenești și așezărilor evreiești din Moldova. Amintiri din copilărie surprinse de pictorii moldoveni Antonina și Vitalie Grișciuc. Toate acestea au fost regăsite și admirate de oficiali din Israel, de reprezentanții corpului diplomatic acreditat în această țară și de membrii comunităților evreilor originari din Republica Moldova și România. Expoziția de artă plastică, numită Din Moldova cu drag, a fost lansată la Centrul Cultural ENAV din Tel Aviv. Cu adevărat, este o pagină din viața noastră și aceste imagini cunoscute din copilărie îți umple inima de căldură. Peisajele de iarnă sunt pline de nostalgie, fiindcă aici, în Israel, ne lipsesc aceste ierni. Noi nu avem de unde să le pictăm așa. Sunt profund surprinsă de lucrările pictorilor moldoveni. Ideea lansării acestei expoziții aparține Ambasadei Republicii Moldova în Israel și nemijlocit ambasadoarei Gabriela Moraru. Am dorit să prezentăm publicului din Israel Chișinăul, frumusețea satelor noastre, dar și strădelele numite altădată evreiești. Mă bucur mult că am reușit să materializăm această idee. Ideea vernisajului, a menționat ambasadorul Gabriela Moraru, a prins contur grație suportului oferit de Samuel Roitman și Moran Mano, ambii consuli onorifici ai Republicii Moldova în statul Israel. Aici văd o părticică frumoasă a Republicii Moldova în statul Israel. Sunt legat de țara voastră în primul rând prin soția mea, care este originară din Republica Moldova. Sunt impresionat de lucrările prezentate aici. Sesizez în ele cultură înaltă artistică și o dragoste față de meleagurile natale. Oren David, ambasadorul Israelului în Republica Moldova cu sediul în Tel Aviv, a caracterizat acest vernisaj drept o nouă verigă în relațiile culturale dintre cele două state. Expoziția Din Moldova cu drag s-a desfășurat în perioada 11-15 aprilie curent.